jos sau 2 sus. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hai mai repede în pula mea. Faci. Hai cu suportul pe aici. Eu? Da, da, țină 200 până acum. Știți bine că urechin el vorbește mai puțin. Da, mai puțin, el vorbește mai puțin. Sai, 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 sai. Nu s-a născut peste noapte, Ghenosul a făcut fapte. A făcut fapte, Ghenosul a făcut fapte. Sai, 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 sai. Știți bine că urechin el vorbește prea puțin. Da, mai puțin, el vorbește prea puțin. Sai. Mi-a fața cu aia, m-ați auzit? Nu s-a născut peste Da. noapte, Ghenosul a făcut. Te așteptă de suport. A făcut fapte, sai, sai. Și apoi, hai bine Ghenosule, Hai, hai, hai. hai bine nervosule. Hai, hai, hai. Că știe toată România că tu te ține bunia. Hai bine Ghenosule, hai bine nervosule. Știe bine România că tu te ține bunia. Au ce spune Biju și dansoare. Îl iubesc, dar nu mai pot și Bogdan e mafiot. E mafios și Bogdan e mafios. Sai, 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 sai. Peste tot în țară umblă, vine și Bogdan din urmă. Vino și Ca Bogdan mafiot. Și-ți că îl iubesc cât pot și Bogdan e E mafios mafiot. și Bogdan e mafios. Sai, sai. Bine mă pedele pe Știți bine, mafia mea e numai familia. familia. E numai familia. 14. Garagia pentru Bogdan. Bravo, sclavă. Good boy, băga mea și până la familia ta. 16. Pe ploaie și pe ninsoare, știți cu toți și ne-ai dat soare. Cine-i dansoare și cu toți cine-i Ai dansoare. uitat să numeri? 19. Nu mai ai auzit? Nu Mai tare, rămân mai tare, mai continuare. tare. Ah, ok. Cunoscut România. România, cunoscut